Ei, salutare cu voi, Andrei. Dacă vă întrebați de ce am fost așa de inactiv în ultima perioadă, a fost că am avut niște probleme. Sincer să fiu, ultima perioadă, acum un an, cred, am postat. Nu, acum câteva luni. Ok, nu contează. Azi vom încerca să... Da, ultima dată cred că aveam vreo 7000, 6000 de cupe pe Brawl Stars când am postat, dar acum nu mai am atât. De acum puteți vedea și voi că sunt mai evoluat. Vedeți că pe filmare, dacă mi se aude vocea mai subțire, să știți că e doar de la filmare. Că în realitate am vocea mai groasă, dar m-am ascultat pe... Normal! Da, wow, n-ai ce zice. Mai bine joc aici, lasă. De când nu ne-am mai întâlnit, am luat aproape toate cromaticile. Și acum dacă mi-auziți vocea mai subțire, sunt și un pic răgușit. Că da, știți voi cum este. Ieri a fost Sfântul Andrei, deci, da, practic a fost ziua mea. Vreau să filmez ieri, dar am avut puțină treabă, așa că n-am mai avut timp să filmez, din păcate. Știu că vi se pare că da, că Andrei postează o dată la 7 ani. În primul rând, nu postez. Da, ce-i drept, postez eu rar, dar postez și din când în când. Na, normal că amândoi pe mine, că ce se mai întâmplă mai frumos decât în mine. Aha, biul tău. Biul tău, tu crezi că scape așa rapid de mine? Da, vedeți, dacă sunt mai... Azi, de fapt nu azi, ieri am reușit să pușez la 14.000, la 13.000, pardon. Și cred că e în anii ei. Never mind. Vai, dar nu mai trageți, mă, amândoi. Uite cum enervează oamenii ăștia. De ce nu mă lăsați să mă mișc? Deci cum s-a făcut că exact cum mă omor pe mine, a omor și el. Dacă vedeți, n-am avut niciun Brawl Pass pe lângă cel din Season 2. Când a fost ăsta. Când a fost Surge. La maxar, nu știu cum la maxar. Cred că în ultima perioadă atunci m-am jucat ca disperat ca să-l maxez. Eu știu că erau vreo 9 zile și aveam tier vreo 40. Deci vă dați seama, mă, oamenilor, ce disperat-i prietenul. Fac, am uitat de Colet cât de slabă-i. Hai. Dacă nu era butoiul, era și nu, frate, voi ați văzut cum și-a dat ultima ta. Bine, nu mai spun frate, că după aia sunt și fete aici și da. Nu vreau să mă trezesc că mă jură prin comentarii. Așa că, da, puteți lăsa în comentarii ce ați mai făcut voi de când n-am mai fost activ. Dacă să continui să postez. Asta este strict la alegerea voastră. Să mai postez sau să nu mai postez. Voi alegeți, voi sunteți șefii într-un fel. Așa să fiu puțin bulangiu și uite ce o să fac. O să fur. Vine Ember Pack. No! Se mai întâmplă, mi-am ieșit din mână. Când m-am jucat ieri, am pușat pe mapa aia pe mapa aia cu bouncerele, deci mi-am ieșit puțin din mână. Hai că îl voi juca puțin pe Rico. Prima 4 minute, eu zic că e ok. Scuzați dacă... Da, normal că-s pro și mă bate în Dynamite. Nu m-am gândit cât de mergi.
Never mind. Toată lumea mai pierde. No! Neapărat trebuie să mă redresez, Mr. P. Da, și voi oameni buni ce ați mai făcut. Sincer, mi-a fost dor să postez, dar nu mai știam cum se numește aplicația. Și acum am găsit încă o aplicație, nu știu dacă e exact aceeași, dar măcar pot să filmez pe ea. Așa că sperăm să nu iei bani. Să nu ia bani mai pe târziu, mai pe pas ce o folosesc. Da, bineînțeles, nu se putea. Sucurile măsii. Se putea să nu fie sucuri, nu se putea. De asta e mai bună mapa asta, că măcar nu sunt sucuri. Pe asta am pușat Shelly, l-am pușat pe El Primo. Am pușat mulți pe mapa asta, deci dacă încă vă jucați Brawl Stars, vă recomand să o jucați când mai este, că nu cred că mai este când mai timp. Ăsta e aici și eu dau cu parfum. Da, am avut și noroc, mă că mi-a mai încărcat din ultima dată. Fac, e un ani acolo. Hai. Așa am crezut că vine pe mine. 3 brawler rămași, eu zic că e mai bine așa. Da. Nu știu, m-aș duce, dar mi-e o frică că așteaptă un Shelly sau un Nani. Bine, măcar știm care să ia 3 brawler rămași. E ce bune, Angeli. Vine sau nu vine? Ce fraier! Fai! Însărip! Ce noroc! Never mind, tot cupe, mie ok. Am frumos. Las, că bine. Urba. Da, nu cred, ultimul video când a fost? Nu mai știu. Hai mă, boss. E șmecher. Păi mă, e șmecher. Mersi că e șmecher. Vine și Carlu. Bă, dar mai veniți mă la boxurile mele. Hai, lăsați-mă ui mei să lutez. Bun, asta e dovadă de un bulangiu. Ați văzut? Deci, a venit unul, l-am lăsat la o plecat, vine altul. Doamne. Dacă doriți live-uri de calitate unde apar eu și încă un prieten, fac că vine bul, fac. Dacă doriți live-uri de calitate, da, se putea, se fucking putea, să nu fie 7 Shelly-uri. Ha. Da, asta e problema, este joacă Shelly, Bull. Și problema că eu am deja de rang 20, pe Shelly cred că e de rang 21, aproape 22. Punem pe 100 de lei aici. Punem pe 100 de lei că nu-i nimeni aici. Fie ce-o fi tot iscă. Nu te hila! Fac, nu te hila. Bahilează-te. N-aveam hiturile încărcate, că le-am ratat. Să mă întrebați de ce o joc pe Ems. Fiindcă, uitați, pe el primul l-am făcut pe Spine. Deci pe Daryl, pe Nani,
pe el primul, i-am făcut la minigame-ul ăsta, că Nani avea, cred că... Nani, dacă nu mă înșel, avea fix rank 16, deci am jucat ceva. De la 12.400 am ajuns. Da, 13.000, că ieri nu prea am avut ce să fac, că am fost plecat și ne, Sfânt Andrei. Știam cum se numește, filmam cum dădeam buș. Credeți-mă, mi-am mâncat la baterie ieri. Bun, l-am spart. A, plus că cine e român la mulți ani, că azi e 1 decembrie, ziua României. Se putea să nu fie un vecin exact Shelly. Nu se putea. Am pus-o dacă își dă ultimata prin buș. A, noroc că nu s-a gândit că e cineva în buș. Dar puiul mei, că e Poco, ce naiba? Mi-e frică de Poco. Da, mă, încolo de Poco. De ăla nu o să fie frică mie în viața mea. Da, în caz că ziceți că sunt camper, uitați că nu sunt chiar camper. Da, mai sigur e să mergi așa în puș. Yes, l-am luat pe unul. Bă, nu, Poco, bate-l, Poco. Nu Poco, trebuia să-l bați. Dacă îl băteai, era easy win. Atât easy win. Eu nu mă plâng de un loc 1.